Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Pe parcursul a 5 întâlniri vom încerca să înțelegem împreună relația individ-stat de drept și modul în care o societate democratică poate și trebuie să asigure condiții favorabile pentru manifestarea nestingerită a libertății individuale, cât și a drepturilor și libertăților colective fundamentale. Dezbaterea despre statul de drept, relația stat-individ și responsabilitățile cetățeanului într-o societate democratică le-am purtat în cadrul la câteva întâlniri cu un grup de tineri cu vârstă între 18 și 21 de ani, încarcerați în penitenciarul de maximă securitate din Gherla. Discuția a început cu o întrebare a unui tânăr care era curios ce aduce nou pentru individ statul de drept, comparativ cu alte forme de stat. Relația stat de drept-individ are o puternică încărcătură morală, fiind concepută ca o modalitate de a asigura armonia socială, mediul necesar afirmării depline a libertății fiecărui individ, drepturile și libertățile cetățenești, promovarea binelui, educației, culturii, valorilor morale, spirituale și juridice. Statul de drept și legile sale își propun și reușesc în mare măsură să respecte principiul diversității de manifestare a ființelor umane, să respecte demnitatea individului și valorile pe care le susține, atâta vreme cât acesta nu lezează libertatea și demnitatea altora, nu sfidează moralitatea și bunul simț. Procesul de adaptare și de integrare socială nu poate neglija faptul că fiecare individ are identitate proprie, simte și percepe într-un mod personal realitatea, gândește și ia decizii care îl diferențiază de semenii săi. O stare de normalitate a vieții sociale moderne înseamnă desființarea presiunii statului asupra individului, garantarea și respectarea dreptului natural la libertate pentru fiecare membru al comunității. Chiar și încercarea îndreptățită de impunerea principiului subordonării minorității față de majoritate nu este corectă dacă are ca urmare lezarea drepturilor și libertăților cetățenești, deteriorarea condițiilor normale de manifestare a libertății individuale, subminarea statului de drept sau creșterea presiunii autorităților asupra contribuabililor. Unul dintre participanții la dezbatere mi-a spus: domnule profesor, poate exista stat de drept dacă nu se respectă principiul separării și echilibrului puterilor în stat? Mie mi se pare că uneori se fac nedreptăți în justiție, pentru că se fac multe presiuni asupra magistraților din partea oamenilor politici și a celor cu mulți bani în conturi. Dragii mei, respectul care se cuvine a fi acordat de către autorități fiecarei persoane ar trebui să impună limite foarte bine precizate liderilor cu tendințe despotice, indiferent de regimul politic. În statul de drept, separația și echilibrul puterilor îi obligă pe principalii actori politici și guvernamentali să respecte legea, să respecte celelalte instituții implicate în ecuația puterii, cât și pe contribuabil. Orice formă de violare, prin declarații, corupție sau acțiuni violente a principiului balanței puterilor în stat, evidențiază aspirația nefirească spre excesul de putere a unor indivizi și grupuri de interese obscure, pune în pericol democrația și buna funcționare a statului de drept și mi se pare normal să fie stopată cu hotărâre pentru a asigura climatul prielnic manifestării drepturilor, libertăților individuale și colective a tuturor membrilor societății. În statul de drept sunt pedepsite aspru orice acțiuni care pot compromite democrația și pun în pericol instituțiile, drepturile și libertățile cetățenilor, indiferent de poziția socială a celui vinovat.
Dacă nu se aplică principiul separării și echilibrului puterilor în stat, se poate ajunge în domeniul respectării instituțiilor drepturilor omului la abuzuri și încălcări grave, la o atitudine dictatorială contrară legii și convențiilor internaționale, care stabilesc limite clare de intervenție a autorităților în viața privată. Un tânăr, fost student, condamnat pentru consum de droguri și accident de circulație, a intervenit în dezbatere întrebându-ne pe toți cei prezenți dacă nu ne se pare ciudat că de-a lungul istoriei statale au fost construite clădiri impunătoare în care muncesc autoritățile publice. Și în statul de drept se pare că este la fel. Nu-i prea multă grandomanie la mijloc sau poate vor să ne intimideze pe noi, muritorii de rând? Ce spuneți de asta, de realitatea aceasta, domnule profesor? Dimensiunile și robustețea edificiilor care găzduiesc instituțiile publice poate depinde de personalul numeros care lucrează acolo, de numărul mare al persoanelor care apelează la serviciile publice, dar pot avea și menirea să impună oamenilor de rând respect și chiar teamă. Simt nevoia să subliniez faptul că democrația și statul de drept nu pot exista dacă grandoarea clădirilor publice încurajează instituțiile ce funcționează înăuntru în ele să trateze cu superioritate și lipsă de respect pe cetățeni. Dacă nu se reformează periodic în folosul cetățeanului, a contribuabilului, orice derapaj de la lege, orice act de corupție sau încălcarea normelor morale încetățenite în societate, orice act de atitudine abuzivă față de cetățeni, trebuie să atragă consecințe grave pentru cel vinovat, aflat într-o poziție de autoritate publică. Domnule profesor, mulți dintre noi am simțit pe pielea noastră unele abuzuri care se manifestă în statul nostru de drept. Poate noi suntem subiectivi în apreciere, dar și presa semnalează unele abuzuri și în statele de drept. Intervine în dezbatere un tânăr deținut, condamnat pentru acte de violență. Simt nevoia să afirm faptul că există criminalitate în toate statele lumii. Un stat de drept autentic se străduiește să găsească cele mai eficiente metode de guvernare, de întocmire și aplicare a legilor, evitând orice formă de abuz, încurajând inițiativele societății civile menite să aducă armonie socială, democrație, libertate și bunăstare. Dacă instituțiile de forță scapă de sub controlul legii, acestea pot juca un rol negativ în ecuația puterii, în creșterea presiunii asupra individului care se opune autorității excesive. Abuzurile forțelor de ordine au generat de multe ori manifestații publice de amploare în multe state democratice, inclusiv în România. Nu este normal ca un stat să ceară individului supunere necondiționată, iar prin instituțiile de forță să facă presiune asupra lui prin amenințări, șantaj, arestare și încarcerare abuzivă, limitându-i drepturile și libertățile cetățenești în mod discreționar. În statele de drept, abuzurile unor funcționari ai statului primesc o replică hotărâtă din partea legii, dar și din partea contribuabililor, prin demonstrații pașnice în stradă, prin luări de poziții în mass media și prin exercitarea dreptului de vot. Dragii mei, emisiunea de astăzi s-a terminat. Pentru că problema limitelor puterii statului de drept a stârnit mult interes, vă dau întâlnire săptămâna viitoare la emisiunea Unde ești libertate pentru a continua dezbaterea pe această temă. Mulțumesc pentru atenția acordată.